N-are fața aia de arâte? O să duce colțul gură așa în sus. Nu știu, n-am observat-o. N-ați observat, nu? Nu. Așa sunt foarte expresiv. Vezi că seamănă un pic. Bine, nu seamănă cu golden, dar are un pic Bravo, fata! Hai, ia eu și mai aruncă mai departe. Ia, ia te hai să mai crezi tu cum mai arunci. Pa! Ia! Hai, vină tu acum la mine. Hai! Ia! Măcar să mă curățat un pic. Da! Super! Am un băț. Haideți, adu aici! Ia, ia! Hai! Aruncă mai încolo. Arunc, dar stai să faci curaj. Să vadă cum le poate prinde. Bravo! Felicito! Bravo! Bravo, faci un Ia! Na. Haideți, fugi! Nu puteți să arunci mai aproape? Unde este? Bravo, hai, du-te, du-te, du-te! Bravo! Bravo! Hai, du-te! Direct la apă mai adânc ca să dea din picioare. Că ei când se panichează încep să dea din picioare. Uite-te! Vai, Dacă copilul e educat, nu mai aveți probleme la copii. Doamne ajută! Hai, du-te, du-te, du-te! Uite ce le-am să-i văd sta! Bravo! Dă-te așa un pic ca să prind vidanța. Du-te, du-te! Du-te, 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 Tesi! Du-te, du-te! Fugi, Tesni! Du-te, bravo, bravo, Tesi, bravo! Bravo! Ai văzut? Da, dar nu e prima oară. Hai că începe să-i plac un pic, nu? Asta e, ei când panichează asta fac. Știi cum face când era în liept? Bravo! Lasă, lasă. O rup. Ia, ia. Du-te. Lasă, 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 fată, lasă, caca. Du-te, du-te, du-te. Ia, hai, du-te. Bravo, Tesi, du-te, du-te. Du-te, Tesi. Hai, fugi, Tesni! Bravo! Trebuie să o arunc la un moment dat. Hai, băi, lasă, nu arunca când... Acolo unde băți ăsta? Băi, Cosmin, da, o faci să te amă. Nu. Lasă, nu, nu, dacă vrei să bagi asta. Ce frumos faci! Bravo! Ce asta? Ia, ce asta? Dar nu mergă plastic. Ia, adu-te-ți. Vai! Fata, m-am și nu ținem prea mult să... Hai să băga de bunăvoie, tot e bun. Cam mare cu tine, fata. Du-te, du-te, du-te. Ce? Trebuie să se arăt, știi? E ca și la oameni. Nu, hai că mă duc. Ce de cură? Ia. Lasă-ți duc pe acolo. Dacă ea vrea pe acolo duc. Arunchi așa cu tot să nu fugi departe. Dă-i cu așa. Du-te. Fugi, Tesni. Du-te, du-te, du-te. Aho! Ia, ia. Ia, ia. Ia. Du-te, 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 Tesi. Du-te. Lasă, nu merg, lasă așa. Hai, fă pe nebună, dă-i în apă. Da? Ia, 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 ia. Unde îl duce? Nu, pe lângă, la trampolin, nu? Am Butoșani? Merge și noi cu fetele. Mai au notat deja, e șmecher, e găgică. Hai, unde e băgată Tesi? Aruncă-i frisbee, eu zic o să duc cu tu până la asta. Dacă nu, asta este. Aruncă așa un picuț. Uite că vântul bate încoace, înspre... Băi, la, adică mă descalță, ușor.
Nu, Cosmin, nu mi-aruncați, rog frumos. Arunc, Poți... arunc. Băi, poți... Nu să rup. Bravo, ai aruncat-o și tare. Vezi că nu e lucru firme, dacă am Uite, zis. mi-a atenuează apa. Hai, lasă că nu e atenuat. Da, cum crezi să o fac cu Maia? O lăsat-o el să ducă? Da, s-a băgat ea. Da? Da, s-a băgat ea. Încă acolo la pescuit s-a băgat. Aruncă ăla. Băi, ține. Nu lăsa să mănânci prostii. Ia. Adu. Hai, du-te după și tu, după o brață, ceva. Bravo! Hai, te du! Ce și ridică picioarele. Felicito, Cosmin! Felicito! Unde-i? Caută, hai! Oh, Bravo! da te aude. Hai, adu! Adu fata! Bravo! Bravo! Ia, lasă! Tesi, Da. lasă! Spune mai hotărât. Lasă! Nu-i voie? Tesi, nu-i voie! Hai! Vino încoace! Aruncă în apă. Stai. Ține așa. Știi bine. Tesi, mami, ce faci tu? Nu? Aproape. Ia. Încet. Gata, nu spuneți deloc. Uite-le. Vezi că se duce. A, da, gata, s-a oprit. S-a dat gata. Hai, Tesi, caută, unde-i? Caută-l. Tesi, caută frisbee, mami. Ia, vezi, e rece apa? Nu? Și alunic. Da? Da, ia vină. E bunut. Bună? Ia. Hai, bag. Nu l-ai aruncat, nu puteți. Unde-i?